Gata. Aceste hexagoane nu sunt doar niște hexagoane care au alte hexagoane înăuntru. Ele sunt hexagoane calitative, scoase după o teorie matematică a fractalelor algebrici la care am lucrat multă vreme. Și observăm acum cum arată nodurile. Colaborare, organizare, uzină șantier, producție, unelte. Vedem ce obținem. Abuz. Ce obținem în momentul în care căutăm mai adânc rezolvarea nevoilor urgente, perfecționarea proceselor și ieftinirea costurilor, distrugerea echilibrelor sistemice, care sunt o concluzie a primelor, irosirea rezervelor strategice și poluarea, le recunoaștem. Declinul irreversibil al sustenabilității și echilibrului de mediu natural și social, le recunoaștem. Iar acestea încep să se vadă și mai târziu poluarea apelor și a pământului, distrugerea speciilor pe areale extinse, crizele financiare, pierderea controlului social, mergând din aproape în aproape, noi le vedem. Ele sunt, nu avem cum să le evităm, pentru că n-am pus ce trebuie unde trebuie. Bun. Ce trebuie să punem? Să schimbăm niște termeni, să punem principii. Principii: creativitate, motivație, capacitate cognitivă, dar pe aceeași structură inițială, tot colaborare, tot uzină, șantier, tot unelte. Ei bine, ce obținem aici va fi cu totul altceva: dezvoltarea abilităților de lucru în comun cu scopuri benefice, rafinarea sustenabilă a uneltelor, ieșim din crize pentru că am pus niște principii. Putem ieși din crize și putem, cu această teorie de complexitate, să estimăm și ce se va întâmpla. Putem de asemenea să mergem din aproape în aproape, să vedem cum se vor duce, tot din aproape în aproape. Nu mai avem crize. Observăm că ele se pot rezolva. Îmi permite să am o predicție bună la ce va fi. De ce este nevoie de această predicție bună? Pentru că noi ne aflăm acum în crize și e nevoie să înțelegem ce este cu managementul crizelor. Managementul crizelor este un lucru foarte complex. Nu-i deloc la îndemână. Să luăm un caz ca să înțelegem. Avem un punct, să le iau pe ăsta. Criza guvernamentală. Ea este legată de administrare represivă, de dezvoltarea mafiilor, de instabilitate administrativă, de infracționarea politică, de administrare și guvern selectate de mafii, de îmbătrânirea populației. Dacă mergem mai departe, dacă prima parte este valabilă pentru grupurile unite, deci familii, comunități, una lângă alta, a doua este valabilă pe rețele. Dacă sunt aceleași crize, dar sunt mai puține pe rețele, unele dispar. Nu sunt mai așa de vizibile. Care dispar sunt următoarele. Îmbătrânirea populației nu ne privește, instabilitatea administrativă nu interesează atât de mult. Dar putem vedea cu ocazia asta și ce vor oamenii. E aceeași criză guvernamentală. Ce vor oamenii? Vor watchdog din partea societății civile și supervizare transparentă, expunerea corupției în rețele sociale. Reforme monetare cu posibilitatea de schimbare a monedei cu altă monedă, cu limitarea acumulării banilor,
Limitarea acumulării banilor, bun, care nu se justifică prin producție și muncă, deci banul speculativ. Promovarea de grupuri de experți formate în diaspora pentru scena politică și înnoirea perspectivelor, selectarea serviciilor secrete care n-au fost implicate în acte de corupție. Astea sunt dorințele firește ale oamenilor. Selectarea de noi politicieni cu mai mari valori morale. Dar în toată lumea asta este un proces. Nu e vorba de o țară, e un proces valabil pe lume. Proiecte de nouă Constituție cu mai bună reglementare, asta le vor oamenii. Ce se obține până la urmă? Păi, de vrut se vor acestea pe care le-am arătat deja. De obținut se obțin cele care mi-au rămas albe, adică finanțarea reformelor cu bani speculativi, reformă financiară a banilor speculativi și supravegherea banilor corupți și recuperarea acestora. Colaborarea între specialiști anticorupție și watchdog pentru supervizarea și controlul decidenților și a băncilor și a multinaționalelor. Problema e mai departe legată de tot criza guvernamentală, dar cum se rezolvă? Măsurile de rezolvare sunt înlocuirea temporară a guvernelor corupte, administrațiilor guvernamentale corupte, cu profesioniști pensionari, cu înaltă expertiză, rețele profesionale care lucrează la soluțiile cele mai bune cu control politic. Fonduri de investiții pentru dezvoltare din banii recuperați din corupție. Selecția filtre de selecție bazate pe IQ, sănătate mentală, activitate în cadrul comunității, implicare socială remarcabilă, profesionalism remarcabil, care duc la admiterea studenților în politicile publice și care educă politicienii. Programe pentru urmărirea infracționalităților și înțelegerea mai bună a prevenirii și pericolelor. Și, de asemenea, bătrânii profesioniști retrași din sectoare strategice pot avea o viziune capabilă să genereze cele mai bune soluții din cauza experienței la problemele curente. Rețeaua se poate duce oriunde, pentru că mergând din aproape în aproape, criza administrativă și ea se rezolvă prin fonduri de buffer necesare funcționalității și control extern, sistem de evaluare monetară în sistemul socio-economic, transfer de bune practici de la pensionari către noua administrație, structuri inovative administrative, platforme de dezvoltare reală și pot merge din aproape în aproape, iar astea 4 care le-am văzut până acum, da, rețeaua profesională cu soluțiile bune, fonduri de investiții pentru dezvoltare, fonduri de buffer, sistem de evaluare a presiunii economice, strict control financiar a derivativelor de Banca Națională și înlocuirea monedei cu tichete de hrană sau monedă locală făcute de autorități locale îmi rezolvă stabilitatea monetară. Vedeți, asta înseamnă prima parte din rețeaua profesioniștilor. Nivelul 6 va discuta, dar cum se face. Nivelul 7, partea de foresight. Nivelul 8, partea de inovare.
Avem, din punctul acesta de vedere, un mare avantaj dacă rezolvăm și realizăm rețeaua profesioniștilor. Ieșim din crize, creăm soluții, salvăm planeta și lăsăm un viitor bun copiilor. Așa să ne ajute Dumnezeu.